One eternity later. Fraților, am stat nici mai mult, nici mai puțin de 5 ore, fraților. 5 fucking ore să se termine toată chestia asta. Și nu glumesc. Ce o să vedeți în următoarele minute, o să vă... Deci nu vine să cred cât de mult poate să... Deci cât de mare a fost toată raza asta de exploziei, toată raza asta a exploziei. Oricum, fraților, dacă vă place videoclipul ăsta, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să dați share cu prietenii, să spuneți dacă mai vreți să vedeți chestii asemănătoare pe canal, aș face cu cea mai mare plăcere. Asta doar dacă vă place vouă și vreți să vedeți în continuare genul ăsta de videoclipuri. Fraților, haideți să vă arăt cum arată harta după 5 ore de explozii, deci vă dați seama. Cu diferite crash-uri, am mai luat crash de vreo 3-4 ori, nu contează, chestia asta nu contează foarte mult, dar trecem peste asta și haideți să vă arăt cum arată harta mea după 500.000 de TNT-uri. Voi serioși? Mi-am făcut acolo o mică celulă de bedrock ca să nu mai am așa mult lag. Voi vedeți ce este aici? Voi mai recunoașteți zona asta? Voi vă dați seama unde suntem acum? Nu, nici eu nu dau seama. Și ce cu apa asta pe aici, dude? Adică pe bune. Omule, deci... What the fuck? Deci uitați-vă și voi cât de mult a putut să distrugă acea bilă de TNT, frate. Și astea ce credeți că sunt? De la fermele ale noastre. Am impresia că ăsta e de la ferma noastră de cartofi, de morcovi, de diferite chestii. Uitați sunt de la fermele ale talul. Asta e unde e sunt de la fermele ale noastre. Am impresia că ăsta e de la ferma noastră de cartofi, de morcovi, de diferite chestii. Uitați portalul, fraților, uitați fucking portalul. Asta e unde e camera noastră cu chesturi, cu ender chest-ul acolo frumos. Aici era ăla cum se numește enchantment table-ul. Acolo e un mob. Deci sunt o grămadă și mai am așa frame drop-uri random. Dude, și aici trebuie... Oh, bă, măcar țineți cont de o chestie. Măcar a supraviețuit. Nici măcar camera aia cu... Cum se numește? Cu... Diferite... Cu netherwort-uri n-a supraviețuit, frate. Deci... Singurul... De exemplu, dacă vine o apocalipsă și un dita mai nebunie aici... Ca să scăpați și sunteți pe harta mea și vreți să scăpați, veniți în tunelul ăsta, că vedeți nu se întâmplă nimic aici. Deci acolo nu s-a întâmplat nimic, dar aici, pur și simplu totul a fost ras de pe fața pământului. Aici era un munte. Aici trebuia să fie și muntele ăsta, holy fuck. What the... Bă, respect oilor, ce pot să zic. Uitați-vă că oile noastre au supraviețuit chiar dacă a fost apocalipsa în cealaltă parte a muntelui. Dude, deci uite-te și tu ce e aici. Mamă, nici măcar camera mea cu chesturi nu a supraviețuit. E puțin, e destul de puțin. A fost lovită puțin mai mult chiar. Dar gândiți-vă, uitați-vă și voi cum e aici, dude. What the fuck, un TNT a ajuns până acolo. What the actual fuck. Bă, a distrus ceva pe la ferma de iron? Nu, pe aici văd că e totul intact, nu e nicio problemă. Dar aici, frate... Deci uitați-vă, dude, eu nu știu, eu sunt super... Aoleo! What the fuck? Și mai se mai întâmplă chestii din astea. Și țineți cont că am stat încă vreo 20 de minute înainte să încep să-mi filmez din nou ca să se liniștească totul. Dar încă mai sunt, cred. What the fuck? Deci... Se mai întâmplă chestii din astea și țineți intact, nu e nicio problemă. Dar aici, frate... Deci uitați-vă, dude, eu nu știu, eu sunt super... Aoleo! What the fuck? The fuck? Nu a fost atât de afectată toată zona asta de aici. Parcă nu a fost așa afectată partea asta. Dar în părțile astea, partea asta de exemplu, unde a fost deschis totul, știi? Unde a fost totul deschis. Aici era ferma noastră de sugarcane, băieți! Adio sugarcane. Și ferma noastră de... ferma noastră automată de pești. Ce-a pățit ferma de... Oh my god. Băi, dude... băi, fraților, voi vă dați seama că a ajuns să spargă până aici un TNT? What the fuck? Și sunt... Stai să ne uităm, sunt de aici... Stai să mă uit așa, sunt 520, da? 520. Până acolo unde a fost... până unde a fost bila aia. Uitați-vă și voi, frate, deci... E nebunie pe aici.
Sunt 300, bine, aproape 300 de blocuri, sunt 200 și ceva de blocuri, fraților. What the fuck? Stai că am văzut aici dita mai groapa Marianelor. Omul cât are revoinul pe aici. Lol. Dar ce chestie, frate, nu știu, eu sunt surprins până, deci nu mai pot, eu am rămas șocat cu ce crater și ce explozie a putut să fie aici, fraților. Și mai am așa puțin lag, vedeți, am avut acolo 50 de FPS, că probabil mai explodează pe aici câteva TNT-uri așa random. Doamne, fraților, dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi și vreți să mai vedeți chestii de genul acesta pe canal cu diferite experimente din astea, cu explozii, cu TNT-uri și nebunii din astea, nu ezitați să îmi spuneți în comentarii și să dați un like la acest videoclip. Eu am fost Adi, până data viitoare, aveți grijă de voi, nu uitați că în descriere aveți toate linkurile importante, G2A-ul, Instagram-ul, pagina de Facebook, chestii din astea, toate lucrurile importante le aveți în descriere. Ne vedem și ne auzim data viitoare. Aveți grijă de voi, nu omorâți pe nimeni. Pa, pa!